Nu știu cât îl vedeți, dar cred că îl puteți auzi. A zburat un puiuc din cuib. Mai rămas doar unul. Salutare! Bine ați venit într-un nou vlog. Sincer, nu mă simt prea bine și de asta am stat până acum, pentru că am zăcut în pat pur și simplu. Mă doare în gât, cred că am făcut o viroză, ori am răcit, nu pot să-mi dau seama. Așa că nu am chef de pictat, nu mă simt în stare. Dar, ca să nu vă las cu ochii în soare, cum fac de obicei, când nu mă simt bine, vreau să fac o decorațiune folosind, stați că vă și arăt, aceste căsuțe de lut pe care le-am făcut și am tot oscilat pe ce să le pun, pentru că am 100 și 1000 de lemne, dar am tot căutat pe ei și am găsit chestiile astea, cojile astea de, nu știu ce sunt, brad, habar n-am, care sunt așa texturate și au și mușchi și de toate peste ele. Așa că eu zic că s-ar potrivi bine pe astfel de coji de brad sau de lemn. Și priviți cum arată înăuntru, foarte fain. Așa că o să le pun pe ele și o să lipesc căsuțele pe ele și după aceea o să dau cu lac din acela. Pe deasupra nu știu dacă o să dau, dar o să văd. O să văd după ce le lipesc și cam cum o să arate. Ce să vă mai spun? Un mic update despre porumbei. Nu-i mai am, pentru că timp de 2 zile Chirăit și-a dat seama că pe aici sunt niște intruși. Și mai ales că tatăl venea și se așeza pe hornul acela de la centrală, chiar în dreptul cuibului unde sunt pui. Și părinții când veneau, de câte ori îl vedeau pe acolo, țipau și scoteau sunete și din neant apărea ăsta și făcea ravagiu. Săracul a dărâmat un porumbel din ăla care stătea pe balustradă, de am crezut că l-a omorât, e săracul Capiu și acum mai vine pe aici și stă, am pus mâna pe el, săracul nu mai știe pe ce lume. Și pe maică s-a avânat-o până dincolo de blocuri, sper că nu i s-a întâmplat nimic. Pe tatăl l-am văzut de dimineață pe balcon la vecina, dar azi noapte săraci au dormit jos la vecinul, n-au mai îndrăznit să vină aici. Mi-a fost și milă de ei, amărâții, dar ce să le fac, pasărea asta e nebună, v-am zis eu. Anul trecut a omorât un porumbel, nu cred că era al vecinei, era unul care vrea să-și facă cuib aici și de mare bucurie ce a avut-o Chirăici, că are alții pe lângă el, săracul, asta este. Dar de asta nici nu vroiam să am porumbei aici, pentru că știam ce se va întâmpla. Vrăbii, tot vânează de zici că n-are nicio treabă. Sper că oricum sunt bine puii, i-am văzut de dimineață zburând și asta este. Unul din puiuți a și zburat astăzi din cuib, dar s-a reîntors, așa că sunt amândoi și țipă de mama focului că vor mâncare. Cred că într-o săptămână aceasta or să zboare amândoi. Deci nu știu cât vor mai rămâne rândunelele aici și lăstunii. Însă deja am obosit. Vreau să fac chestia asta pentru că mai încolo am ceva de făcut la contabilitate care nu necesită amânare, așa că
E groaznic cu chestia asta. Dar o să vă arăt ce am adus pe aici. Pentru că sunt de toate. De avalma pe tot biroul ăsta. Doamne, îți sunt recunoscătoare că am atelierul ăsta așa micuț cum e, nu știu unde intră atâtea. O să vă întorc camera să vedeți ce este aici. După cum vedeți, o mulțime de lucruri. Am scos și conurile și florile acestea colorate. Am aici și alte tipuri de flori, fluturașii aceștia. O să văd care le pun, dar m-am gândit că să le scot pe toate și apoi voi vedea chestiile astea pe care le am tot de la SH și pietrele astea, deși nu știu cât o să folosesc. Am scos nebuniile astea și mă gândeam să prind câte 3 de fiecare decorațiune din aceea și am scos astea 3 pentru că aceste conuri parcă nu le-aș lăsa așa, le-aș colora și aș folosi culori, aș folosi un acrilic, mă gândesc că verdele acesta cu apă și să folosesc ca un spray și încă o altă culoare, poate chestia asta sau poate și auriu acesta. Cred că ar da bine. Plus iarba, pe care nu știu dacă o să o folosesc acum că am chestiile astea de brad. Ața, pe care aș vrea să o leg de ele, de margini. O să văd și cum. Nu știu dacă nu cumva o să dau o gaură în ele două și să prind cu ață. Pistolul de lipit și tot căutând chestii am găsit buburuzele acestea din lemn. Aceste ciupercuțe pe care le-am cumpărat tura asta de la Pepco sau rundă trecut de la Pepco și am mai găsit aceste ramuri, nu știu ce sunt, pe care le-am folosit anul trecut sau cu 2 ani în colajele acelea de iarnă și vreau să mai păstrez câteva și pentru această iarnă, pentru colaje, dar da, după cum vedeți, o mulțime de lucruri. Și încă nu știu dacă nu o să folosesc și chestii din astea. Le am toate aici, am și nebuniile astea. Opa. Pe care sincer nu știu ce să zic dacă le voi folosi. Cred că mai mult înclin să folosesc chestiile alea de lemn. Mi se par mai, nu știu, mai apropiate de căsuțele acelea de lut. Mă uitam că am și fluturașii aceștia din hârtie, din carton sau ce sunt. Dar nu, mai degrabă o să folosesc aceștia care sunt tot din lemn. Și aceștia am luat de la Jumbo, dacă trebuie să mai iau aminte când ajung să caut. Am și florile acestea. Încă nu știu ce o să folosesc, dar o să vedem unde o să mă ducă inspirația. V-am pus pe direcția cuiburilor. O să merg să pun puțină apă în chestiile astea. Și o să adaug, de unde a apărut? S-a murdărit. O să adaug portocaliul ăsta de la Pepco, nu știu cum arată, e un fel de neon, auriu acesta și verde. Câte puțin din fiecare, în fiecare spray din asta, sticluță de spray, pe astea le-am luat de la magazinul acela chinezesc. Și cred că găsiți la orice magazin chinezesc au seturi din astea, am văzut. Așa că o să pun câte o puțină culoare din fiecare. O să pun verde din acesta. Nu vreau să pun foarte mult. Cam atât. Unde arăt?
Stați că nu pot să arăt. Cam atât am pus. Oare să pun mai mult? Hai să vedem, că oricum îl voi folosi și la alte chestii. Apoi o să pun apă în ele. Peste acesta, în care deja am apă, o să pun portocaliu acesta neon. Atât. Ok. Cred că e cam multă apă în ăla, dar nu contează. Și în acesta o să pun puțin auriu. Deși sincer nu prea vreau să consum auriul ăsta, dar cred că ar arăta bine cu auriu. Gata. Ok. O să mă duc să pun apă în ele, dar pe acesta îl facem așa, să vedem, că nu știu culoarea asta de la Pepco cum reacționează. Poate o să pun, cred că și o puțină culoare de la, așa arată, e neon așa, și cred că o să pun și, am chestia asta de la Lidl și e tot un fel de portocaliu și cred că o să pun ca să fie puțin mai intens. Așa că dacă vreți să vă faceți spray-uri din acestea, puteți folosi culori acrilice cu apă într-o astfel de sticluță și nu mai cumpărați spray-uri de la magazin. Și chestiile astea o să le aveți mult timp pentru că durează. Așa iese. Trebuie amestecat foarte bine ca să nu rămână aici pe fund. Ok. Și cred că arată foarte bine culoarea. Acum o să mă duc să pun apă și în acestea două și o să fac la fel. Țumburucul ăsta nu merge. Nu știu de ce nu merge. Ori s-a înfundat de la culoare, ori nu pot să-mi dau seama, dar am chestia asta. Asta nu e cu stropitoare, e așa mai... curge așa. Dar da, o să-l folosesc așa. Cred că mai îmi trebuie o hârtie sau pe care să îl mut. Am o dita mai baltă aici, așa că pe ăsta o să-l dau decât așa puțin prin această băltoacă și o să las să se usuce și hârtia aceasta, să le scot pe amândouă la soare și cine știe, poate folosesc în colaje sau voi mai face în ea, o să văd. În orice caz m-am murdărit pe mâini pentru că nu am folosit mănuși. Asta este. Sper să iasă. Așa arată, nu se vede foarte bine pe cameră, dar o să le vedeți la final.
Acum am și chestiile astea. Scuzați culoarea pe sub unghii, dar asta este când pictezi. Le-am desfăcut. Nu știu dacă să le pun de o parte și de alta, dar îmi plac tare mult opincuțele acestea. Acum cred că aș vrea să prind cu ață și de o parte și de alta și aș vrea să fac asta înainte, să fac orice. Acest con l-am lăsat așa pentru că mi-a plăcut tare mult cum arăta cu negru, dar ața asta este foarte groasă, așa că mă gândesc să leg de aici, pentru că aș vrea să fie o decorațiune de pus pe perete. Nu cred că o să fac și mai lungă ca să o răsucesc de mai multe ori. Ba. Ok. Ceva de genul. Și cred că o să pun și lipici din acesta de la pistolul de lipit. Ok. Ei. Ca să fie foarte bine strânsă. Acum nu știu cât de mult o să o las. Să vedem. Cât de mult vreau să fie, cât de înaltă. Se pare cam înaltă, așa că o să o las mai micuță. În funcție și de căsuțe, da. Cred că atât ar ajunge. De chiar puțin mai mult. Așa. Pentru că vreau să agăț și 3 buburuze din acelea fetiță și să nu fie foarte lung, foarte lungă decorațiunea. Stai mai mult. Ok. Așa. Așa ar arăta. Așa mai pe rustic. Ca să nu mai stea așa, o să pun căsuțele aici în zona asta de aici din spate și atunci va fi mai în echilibru. În față voi pune eventual flori sau voi vedea. Dar așa ar arăta. Și de desubt am și cănița aceasta, dar o să fac două și poate pe asta o să pun cănița. O să văd pe care din ele o să prind ce și cum, dar aș vrea să prind de desubt 3 din astea. Uitați ce drăguț arată. Sunt fetițe buburuză și îmi place cum arată așa, cu vibe-ul ăsta de căsuțe, ca și cum este un sat din acesta de buburuze. Să vedem dacă le pot și desface, aia e problema. Și atunci o să tai o chestie din asta la jumătate. Ok. Facem un nod.
Ok. Și va fi ceva de genul. O să o agăț, cred că o să o prind așa, mai să fie în scară, așa, într-un fel. M-am răzgândit pe acesta al doilea, nu o să-l mai prind cu nimic, ci o să-l las așa, pentru că acesta poate sta pe orice suport. Acesta nu este atât de stabil, cel de-al doilea, primul pe care l-am făcut, dar o să văd ce idee îmi vine și cu chestiile astea. Mă gândesc să le prind într-un fel, nu știu, ca să și poată sta, dar în caz că cineva vrea să-l folosească și agățat, să o poată face. Eu cred că o să caut, știu că aveam niște cuie mai speciale, dacă nu o să merg și o să cumpăr mâine, dar o să încerc să pun și două cuiețe ca să poată fi prinsă chestia asta. Dar o să mă apuc de primul, să văd dacă s-au uscat conurile acelea de braș și o să mă apuc de acesta. Așa că acesta va rămâne deoparte deocamdată. Sper să am timp să le fac pe amândouă. Și acesta ar putea sta pe masă, așa. Nu m-am gândit. Dar parcă mai mult îmi place prins. O să văd dacă... O să văd la ce mă gândesc. Dar dacă va sta suspendat, va trebui să... scuze, va trebui să pun căsuțele aici în spate. Opa! Aici în spate, ca să aibă să fie cât de cât în echilibru. Așa că o să lipesc, o să le lipesc aici. Dar cred că vor arăta foarte bine așa puse. Am și unele mai micuțe și cred că am și copăcei aceștia. Ăștia ar merge aici mai în față. Ok. Să bag pistolul de lipit în priză să vedem ce este. Ok, ieri, din păcate, a intervenit ceva și n-am mai putut să filmez. Dar am acum mai puțin de o oră și trebuie să merg la cursul acela de litografie. Așa că vreau să încerc să fac măcar una sau două decorațiuni. Această decorațiune vreau să o fac cadou și nu mai îmi găsesc ața. Am găsit. Aici este. Așa că, draga mea Cristina, dacă vezi videoclipul, asta este pentru tine. Și o să încerc să văd dacă pot să filmez la acel curs sau dacă o să fac ceva, o să vă arăt.
Dar, după cum ați văzut în cuibulețul acesta, ultimul mai e doar un singur puișor. Așa că, din păcate, or să zboare puișorii. Cred că mâine sau poimâine va zbura și el. Și porumbeii, o să vă pun o poză, dar aseară porumbelul acela micuț, unul din cei doi, cel care a fost atacat de chirăici, săracul a venit și a dormit chiar aici lângă ușa mea. S-a simțit el bine aici lângă mine, sărăcuțul. Nu înțeleg de ce vine să doarmă aici, unde știe că e ăsta care e un criminal, o pasăre criminală, sincer. Da, ce știi, ce simțăminte au și ei. Așa că aseară a dormit lângă mine și am ieșit de câteva ori afară și era în același loc, pe balustrada aceasta, pregătit să zboare probabil, cu cea mai mică ocazie, și când m-am trezit eu nu mai era acolo pe la 7 dimineața. Ok. Chestia asta fiind foarte micuță, nu, și bineînțeles că l-am legat invers. Așa. Opa. Să fie cât de cât ok. E ok, e perfect. Acum, pentru că ăsta este foarte micut, o să pun două căsuțe aici. Una aici și una aici. Și o să vedem ce mai pun. Să pun așa.
Am făcut aici tot una de iarbă. Vreau să mai pun o ciupercuță sau o ghindă aici. Cred că așa și o ghindă undeva aici, în spate. Sau o ciupercă. Vine frumos așa. Sau cu o ciupercuță verde, tot verde. Sau ghindă. Așa. Cred că voi pune ghindele acestea în spate, pentru că în față vreau să pun buburuzele acelea. Așa că o să pun ghinzile în spate. Ghinde. Ghinde. Și cred că aș mai pune una aici. Haideți să vedem cum arată. Aici în mijloc aș vrea să fie ceva așa ca un contrast și mă gândeam să pun această ghindă și să o pun așa culcată. Așa că o să lipesc chestia asta. Și aceasta va fi decorațiunea pentru că e destul de mic această bucată de lemn și vreau să o fac și pe cealaltă, sper să mai am timp. Așa arată. Iar pe acesta nu o să mai folosesc iarba aceasta sau o să văd. Dar el vine așa puțin în față, așa că o să încerc să echilibrez și atunci o să pun aceste căsuțe în spate, una în spate și una în față. În față cred că o să fie mai micuță. Și aici o să pun, cred că 3 căsuțe, deci am una, 2, 3. Pe acela mai mare aș pune mai multe, 1, 2, 3, 4, atunci aș pune 4 aici și 5 pe cealaltă. Dar aș pune una mai micuță și aș pune așa. Și aici așa. Sau să pun una mai micuță aici. Da, pentru că e mult mai mic asta. Or să fie 3 crem în partea cealaltă, dar asta este. Ok. Acum, asta este cea mai grea. Și când zic grea, e grea. Deci o să o pun aici.
ca să prevenim accidentele. O să o pun aici. Ba. Am desfăcut-o pe aceasta pentru că nu prea stă în echilibru și mă gândesc să folosesc chestia asta, care este și ea destul de grea. Numai că nu știu exact unde să o pun și cum să o pun. Cred că aici așa. O să o pun aici, în zona aceasta, și pentru că e destul de grea, o să încerc să umplu foarte mult cu acest lipici, acest pistol de lipit. Să sperăm că va și sta. Și o să umblu și aici ca să aibă cât de cât o bază și dacă se vede lipiciul acesta, eventual o să pun iarbă pe alocuri. Deci ok, și o să o relipesc pe aceasta, pe partea aceasta mai mică. Și tot așa o să pun, o să umplu golurile cu pistolul de lipit, ca să fiu sigură că ține. Ok. Acum o să pun aceste ciupercuțe și o să, acela mare am zis că îl pun pe celălalt. Să lipesc și chestiile astea. Dar astea au, conurile acestea au coada aceasta, așa că aici, în crevasele acestea de la lemn, mă gândesc că vor sta mult mai bine decât dacă am un lemn așa drept, cum a fost cel mic. Și o să lipesc așa.
Mă gândesc să las păsările acestea să nu le lipesc și să le las să se miște. Hopa! Problema e că nu prea stau în cuiburile astea. Deci până la urmă cred că lipitul va fi soluția ideală. Cam trebuie să plec, așa că o să lipesc păsărelele și o să rămână la stadiul ăsta decorațiunea. O să văd mâine ce mai fac. Dar cam așa o să... Cam în direcția asta o să meargă. Mă gândesc să mai pun și niște iarbă totuși în zonele unde se vede lipiciul acesta, pentru că nu vreau să se vadă. Și mai ales pe aici, pe lângă căsuțe, aș mai pune niște iarbă și eventual o să pun și niște buburuze, dar mă gândesc că voi pune din acelea mari. Ok, e deja 4. Trebuie să închei. Așa arată această decorațiune. Încă nu am terminat-o, o să o termin. Așa arată și pe spate. Mâine o să mai lucrez la ea și aceasta este și decorațiunea Cristinei. Sper că îți va plăcea. Acum o să mă pregătesc să plec, să ajung la curs. Trebuia să ajung și la farmacie, dar nu cred că mai ajung. În fine. Așa că o să închei vlogul aici, acesta cu decorațiunile, și mâine mai vedem ce facem. Mâine poate ajung la farmacie totuși, zic.